Am lăsat un drum lung în urmă, iar înaintea mea e unul și mai lung. Nu știu unde și cum o să se termine totul, dar știu unde a început. Și cu cine. A început cu Adrian. Adrian a avut un prieten, ca un frate mai mare. Îl chema Leo. Dar toată lumea îl știa după alt nume. Bă, tu știi cine sunt eu? Da, știu. Toată lumea știe. Ești patron aici la casino? Nu. Te-am întrebat cine sunt, nu cu ce mă ocup. Stai că nu înțeleg. Zi, mă. Boss, te rog eu frumos, te Zi rog cine frumos, sunt. te... Zi-mă cum îmi zici, a? Leo, Clești. Leo Clești. Știi cine sunt? Și tot vrei să furi de la mine, a? Nu! Și mai era Ștefan, Fane, cel mai bun prieten al lui Adrian încă din copilărie. Unul care îi făcea mereu probleme. Oli? Polin? Domnule? Eliza e sus. Întreabă de dumneavoastră. O mână și gata. Te rog, e ziua norocoasă. Acum, nu să renunți așa. N-am, mă, frățioare, ce să mai fac, că mi-ați luat tot. Da, mă, pentru clienții vechi se rezolvă. Se rezolvă, ce se rezolvă? Am un musafir important. Unul Vlad Pop, tot din România. 30-35 de ani, se zice că joacă excelent, numai pe sume mari. Da, îl știu ce-i cu el. Ce știi de el? Bă, nu mare lucru. Am jucat o singură dată împotriva lui și m-a ars rău. Am venit cu limuzina, am plecat acasă cu Uber. Credeam că eu sunt nașul tău. Erai, până în seara erai. Ce stil joacă? Asta e că nu joacă nimic. Nici tight, nici luz, nici nimic. Nimeni nu citește, pe fața lui nimic. Zici că e statuie. N-am văzut așa ceva. Și nu știu de ce râs, că o să te șupoaie și pe tine. Și mai era o fată, Eliza. Adrian o iubea ca un nebun și-ar fi dat și viața pentru ea. Calimera! Calimera, Neața. I-am spus, să știți. Încă o mână și vine, nu? Da, Și asta e ziua lui norocoasă. sunteți incredibilă. Citiți pe toată lumea ca pe o carte deschisă. Nu chiar pe toată lumea, doar pe cei pe care îi iubesc. Vreau un desert surpriză pentru toți clienții noștri. O să vorbesc chiar eu cu Pablo să ne facă prăjitura mea preferată, albă ca zăpada. Pentru toți clienții? Da. Vreau ca toată lumea să zâmbească când apare VIP-ul nostru. Și cine nu zâmbește după un desert bun? Good morning. Hello, ma'am. Is our VIP Vlad Pop here already? Not yet, but he'll be here soon.
Okay, it's his first time in our hotel and I want to make sure everything is going to be perfect. You go in his room every morning to clean up as usual and one more time in the evening to refill the welcome pack. I'm afraid we're going to have a problem, ma'am. Why? Michaela Sima. The assistant? Yes, Mr. Pop's assistant. She asked not to be disturbed. Never, especially before the poker game. I see. Adrian a fost un om bun. Avea impresia că poate să citească oamenii pe care îi iubește. Dacă aș avea puterea să mă întorc în timp, i-aș spune: Adrian, când iubești o persoană, o inviți să te trădeze. Ce e? 4 ani. Astăzi se împlinesc exact 4 ani. Încă nu ai destulă încredere în noi ca să ne spui toată povestea. Sunt ai voștri. Sunt o recompensă, nu o nemulțumire. De aici începe drumul meu. Nu pot să vă cer să veniți cu mine știind ce urmează. Ce să zic? Sper că hotelul ăsta e la fel de mișto ca în poze. Sunt Vlad și am venit să mă răzbun. Matei, ce ți-am spus eu? Hai, ieși, te rog. Nu vreau să stau în apă. Mami, abia ți-a trecut răceala, te-am rugat azi să nu intri în apă. Hai, prinde-mă de mână. Uite-te la tine. Și te-am rugat să nu te uiți pe păr. Uite cum ești. Hai, stai așa, hai. Hai, Matei, lasă. Hai, mama. Ia zi, ai aflat ceva? Vlad Pop, 35 de ani, n-are nevastă, n-are iubită, n-are nicio rudă. Bă, dă-l dracu, cine e asta, fiul Ploii? N-am găsit pe nimeni care să aibă legătură vechi cu el. Acum are o asistentă care e prezentă la toate jocurile lui. Și un bodyguard barbu. Altceva? Câștigă mult, pierde la fel, chiar dacă pierde în unele locuri, în celelalte îi bate și pe cei mai bine cotați jucători. Probleme cu gaborii, ceva? Nimic. Nu i-a dat interzis niciun casino. N-a făcut nicio prostie. Nici măcar amenzi de circulație n-are. Nu există așa ceva.
apare și dispare. Face un joc mare și dispare iar. Nu știe nimeni cu ce se ocupă, ce meserie are, de unde are atâția bani. Vreau că-ți trimit numărul unui prieten. Gabor, cu urechi peste tot, de pe vremea lui Neanic. Deci, bătrânel, Stai tu liniștit că bătrânelul știe încă tot. Spui că vii din partea lui Clește să-ți dea toate informațiile pe care le are despre Vlad ăsta. mai exact, Mai exact tot. Ăștia-s dolei mari, Tibi, nu te pui cu ei. Unul ca Vlad poate să-ți umple buzunarele cum n-ai visat vreodată. Dar te poate băga și în faliment. Ideea e că ne vrem ca banii lui să ajungă la noi, nu banii noștri la el. am înțeles. Bun. Atenție, asta spun tot timpul, atenție. Asta e treaba noastră. Tu crezi că dacă am prins azi un trișor amărât, gata? Ne batem cu palmele pe burtă, ne-am terminat treaba și plecăm acasă? Ăla e mic față de ce poate Vlad ăsta. Și chiar dacă nu trișează, tot îți dorești să facă. Știi de ce? De ce? Ca să ai motiv să-i dai una în goarne și să scapi de el. Așa că fii geană pe el și îmi spui tot ce face. De ce te face să fii așa de suspicios? Tibi, de când nu crezi tu pentru mine de ieri? Am înțeles. Așa sunt ăștia, ori misterios, dar nu-i nimic de capul lor. Niște panorame de oameni, înțelegi? Așa e și foi dreptate. Ia uite la gagiul ăla creț de la masa aia. Pare cam agitat. Speriați-mă un pic. Auzi? Dă-te puțin la crețul ăla de la masa 7. Stai. Lasă-l să plece. Vrei să mă duc după el? Nu. E altă treabă, e uitat deja. Vlad. Vlad. Uite-l! Besă în alune, Ce face? Ce face? A sărit în brațe la frasul. Ce faci, măi? Ia, uite-l, băi. Cum arată? Arată foarte bine. Foarte bine arată. Ce faci, tată? Ce pot să fac, bă, când mi-a venit băiatul acasă? Mamă. Mamă, tu vezi, nu-i așa? Vedeți? Am zis eu, mama vede. Da, mă, vede uneori mai bine ca noi. Nu-mi trebuie scot ca să-mi văd băieți. Oh.
Mai sărută-mă o dată. Gata, mă, mai lasă să respire. Șefule! Ce șefule, mă, gata, ai crescut, poți să-mi spui Leo. Hai, mai lasă-mi să zic puțin, șefule. Ai luat-o cu băutura de dimineață? De bucurie. Iar ai probleme? Normal că am probleme. Dacă nu mai ești tu aici să ai grijă de mine. Păi ce să fac și eu în afară de să am grijă de tine, nu? Răzvane, hai să ne faci o poză. Hai că vă fac. 3, 2, 1... Oaca! Am fost dor de tine. Și mie. Și când într-o zi eram pe mare, mi-a prins o furtună groaznică. Eram pe punte și a venit un val de la mare care m-a aruncat direct peste boartă. Nu pot să cred. M-am agățat cu mâna de balustradă și strigam după ajutor, dar nu mă auzea nimeni. Cred că am stat așa minute în șir. Și la un moment dat am simțit că nu mai pot. Înghețasem și nu mai aveam pic de putere. Eram gata să cad. Brusc mi-a venit în minte imaginea ta. M-am gândit că bara aia e mâna ta. Și n-am mai vrut să-i dau drumul. Știu că pare o prostie. Nu. E așa drăguț. Mi-ai salvat viața și nici măcar nu știai. Și tu mi-ai salvat viața mie. Hai să mergem. Unde? Hai că ne așteaptă de cu masă. Mi-e foame. Hai că ți-a pregătit o surpriză. Ce surpriză? Taică tu ți-a făcut o trusă din aia de tâmplar. Le-a fost foarte dor de tine, să știi. Hai! Nu. Ba da, hai că o să se supere mama ta. Știi că nu-i pasă de lucrurile astea. Ea vede sufletul omului, nu știi? Nu știam. Da. Și în sufletul meu ce vede? Iubire. Hai că vreau albă ca zăpada. Hai. O, măi, Ștefane, bă, că nu dau turcii. Nu mai înfuleca chiar așa. Mă grăbesc că intru în tură în curând, vezi cu stomacul gol acolo? Te-a angajat la hotelul ăla nou. Care hotel? Ăla... Pe Vilo, au făcut un hotel de 5 stele. M-am angajat acolo, la Casino Croupier. Tocmai pe tine, mă. Adică mi-am pus papion așa de pinguin. Mulți am. Dar m-am pumețit, serios, n-am mai făcut nimica. Pe bune, n-am mai pus mâna. N-am nici la pariuri, n-am mai jucat. Ia, adică au pus lupul pastic la oi, ai? Nu, bă, că n-are sens. Slujba e bună. Pe bune, de ce să fac prostii? Șpaga e șpagă. Da. Și să vezi, frate, cum vin ăștia acolo. Știi ce bani au? Și câți bogătani sunt acolo? Mașini, dăfițe, figuri. Mă, băieți, mă, averea n-are niciun sens, bă, că nu mergi cu ea în mormânt, mă. Cel mai important lucru pe lumea asta e familia, bă, familia. Bei ceva? Vrei o bere? Faci prostii, una, două. Nu fac. Păi, luați-vă un servici bun,
Să aveți ce face toată viața, ascultați-mă pe mine. Nu vreau, bă, prostii. Nici n-am cum, că acum e și Eliza cu ochii pe mine. Adică? Am vorbit acolo. M-au angajat-o la casino. Nu i-ai zis? N-am apucat. La casino? Dar ce faci tu, Eliza, la casino? Chiar așa, ce faci tu? Nu că eu nu lucrez la casino, lucrez pentru o firmă care colaborează cu cei de la casino. Hai briș, hostesă, ce vorbești acolo? Coste ce? Ce? Ce naiba mai ești chestia asta, bă, Hub? Adică, na, împărlică clienții, face, simtă bine. Cum adică e în bărligă clienți? Hai, termină cu prostiile, Ștefan, pe bune. Că n-are nicio legătură ce fac eu acolo cu ce spui tu aici. Dar de fapt ce faci tu acolo, că eu n-am înțeles. Întrețin atmosfera, Nea Petre. Adică îi conving pe clienți să joace, le vând diferite produse, le arăt ce ofertă avem. Da. De exemplu, dacă sunt unii care au pierdut la sloturi, fac în așa fel încât să-i conving să joace poker. Chestii de genul ăsta. Sunt mai mult un fel de agent de vânzări, de fapt. Și un fel de mai ce? Tata. Ce, bă? Am întrebat și eu, n-am dat cu parul, n-am voie? Da, asta fac, vând produse, diferite produse, pentru că la casino e în fiecare seară e un alt eveniment. Într-o seară poți să vând țigări, în altă seară alcool, Au băgat băuturi trabuce. De exemplu, vezi cum vinde trabucele. Pe bune, și dacă nu fumezi, te apuci de fumat. Și dacă ai traheoctomie de aia... Gata! Mai subțire, da? Eu mă duc să pun masa în sfragerie. Haideți să vă ajut și eu, tanti Maria. Fii amabilă cu ea de la casino, Eliza, că noi aici te știm. Leo, mă ajuți tu? Hai să mai luăm vin. Și când aveai de gând să-mi spui? Nu știu, așteptam momentul potrivit. Și l-a găsit Ștefan. Vezi? Știam eu că de asta te-ai supărat. Că ai aflat de el și nu de la mine. Păi și nu ți se pare normal? Acum tata crede că cine știe ce dracu faci pe acolo. Păi și tu? Tu ce crezi că fac pe acolo? Serios? Despre asta crezi că e vorba, că sunt gelos? Păi știi ce te-ai supărat în halul ăsta? Tocmai ți-am explicat mai devreme. M-ai făcut să par un idiot în fața lui taică meu. Am fost plecat atâta vreme. Tu îți dai seama ce-și imaginează la bătrân? Pare rău, Adi. Pare rău, chiar nu mi-am dat seama. Chiar aveai nevoie de bani. Ai zis că te ții de școală. Unde am plecat eu pe vapor? Da, da. Lisa, eu vreau să-ți iasă tot ce vrei tu în viața asta. Nu ai spus că vrei să ai agenția ta de turism? Sau manager de hotel, nici nu mai știu ce vrei. Hai să trecem amândoi pentru asta. Amândoi. M-am întors. Am pus niște bani deoparte. Promitem că te ții de școală. Nu râde. Promitem că te ții de școală. Nu. Asta e mită. Ui. Mai, omule, ai găsit-o pe femeie. Adică? Fata asta e trofeu. Deci, în casino, toți bărbații cad ca muște. Da? Stai mă liniștit, acolo fratele tău are grijă de... Elisa are grijă și singură. Păi, te-ai supărat degeaba. Ești prietenul meu cel mai bun, ești fratele meu. Tocmai de-aia o să zic eu niște chestii acum, chit că-ți convine, chit că nu. Deci, Zi. trebuie să fii atent cu fata asta. Adică? Voi acum vă iubiți, ok.
Dar dragostea asta durează și ea o perioadă. Acum a început și ea să scoată capul în lume, să-și dorească una alta. Ce te faci? Dacă o să calci strâmb. Serios? De-aia ai nevoie de 2 lucruri, că ești bine. Bani și surprize. Toate femeile se înnebunesc după astea. Eliza nu e așa. Și totuși e femeie. Ce? Ce râzi, mă? Mi-am dat seama că primesc sfaturi despre femei de la tine. Nu, păi, prieteni. Totdeauna m-am obișnuit cu ideea că ești un prost. Mi-a fost de tine, mă, marinare, mă. Ce? Mi-a fost dor de tine. Mie nu. Du-te, mă, Noroc. Bine vei, tata. Bine v-am găsit. Noroc, Eliza, noroc. Noroc, na, Petre. Na. Deci, magazin era perfect, dar la gâtul tău pălește. Ești prea frumoasă. Mulțumesc. Ce ai? Nimic. Iar eu, unul din momentele în care vina mea este să întreb de ce? Lasă-mă, Ștefan. Ce vrei, femeie? Nu ți-am luat tot ce ți-ai dorit. Ce vrei? Nu vreau nimic, vreau doar să mă lași în pace. Ba da, vrei tot, dar nu dai nimic. Dar ce ești copil? Ce vrei să-ți dau? Dragoste. Tu chiar ai uitat ce zi e azi? Azi se împlinesc 4 ani. Acum 4 ani a murit. Acum 4 ani l-am omorât. Mai că tu ai uitat, nu? Nu asta era ideea, să uităm? Follow me. Thank you. Ia zi ce ai aflat. Un salon în spate, acolo o să jucăm. Despre parteneri. Bulgarul joacă lus și blufează foarte mult. Îl știi, e tipul care ți-a dat cheile de la mașină în Monte Carlo. Ok. Ok, și mai e unul, Rami. E un dur, joacă tai chi, joacă foarte bine. Și mai e Ștefan Dragomir. Da, el e cel mai bun. Mai bun ca mine. Nu e nimeni mai bun ca tine. Minți. Ba, nu mint. De fiecare dată când minți, te joci cu Cecel. Nu e adevărat. Eliza joacă și ea? Nu, dar e prezentă la toate jocurile importante. Cum arată? Bogat, frumos și elegant. Ce zici, șeful? M-am gândit bine. Fac 3 ani mecanică la fără frecvență și între timp mai lucrez și prin diferite locuri. În câțiva ani strâng și eu niște bani, mă pun pe picioare, poate chiar mă mut în chirie cu Eliza și după aia am deschis și eu un atelier mai mic. Ha? Aici lângă mine. Să-mi pui lacăt pe ușă, nu? Nu, bineînțeles că nu. Ce față ai făcut? Da, mă, te-ai gândit foarte bine, ești băiat deștept. Dar până atunci dă și mie cheie de 12. Păi nu ți-am dat-o.
Scuze. Îndrăgosteala asta. Apropo, nu-mi dai și mie drumul mai devreme azi? De ce? I-am promis Elizei că o scot undeva. Am auzit ceva ieri de la Ștefan. E adevărat? Da. Bă, tu ești sănătos? Însurătare îți trebuie ție. Ce nevoie ai tu de facturi, griji, copii? O să bagabonțești, tu te însori? Ce vrei, șefă, dacă sunt îndrăgostit? Bine, mă, dacă ești îndrăgostit, hai. Du-te de aici cu îndrăgosteala ta cu tot. S-am dat în mine. N-am mai fost niciodată așa îndrăgostit, șeful. O, mă, când dau lacrimile. Mă la muher. Într-o zi o să mă car și eu din jegul ăsta de cartier. Poate mă angajez la tine, la atelier, nu? Recunoaște. Vrei să-ți fiu șef? Hai de aici. Șeful Clește. Mulțumesc. Hai că recuperez mâine, da? Dă undeva fain. Și bărberește-te și tu. Fă-te Gigea. Thank you. You're welcome. Thank you. Ce? Ce facem aici? Hai, intră mereu. Prea scump locul ăsta. Stai. Pe aici. Hai, pe aici. Aici. Ce facem aici? Surpriză! Mersi. Mulțumesc mult, prieten. Ai pentru ce? Distracție plăcută. Ce frumos e. Păi? Doi sau trei? Unu. Să fie băiat. Atunci, două camere ne ajung. Nu, ne trebuie 3. Vreau să am și eu un loc de unde să pot lucra acasă. A, nu. Nu te las. Cum adică? Acasă ne iubim. Bine, în cazul ăsta 2 ne ajung. Și boxul la subsol. Și într-o zi o să stăm acolo. Sigur. Crezi tu asta? De ce nu? Cu ce sunt ei mai bun ca noi? Tu o să ai agenția ta de turism. Eu o să am serviciul meu. Sau măcar o să lucrez într-unul mai mare. Cu un salariu de mecanic nu prea poți să mănânci aici. Lisa? De ce stai tu cu mine? Cum adică? Ai putea să ai orice bărbat vrei tu.
Uite-te la femeile alea de acolo. Ești de 1000 de ori mai frumoasă decât toate la un loc. Sigur. Ce cauți tu cu unul ca mine? Spune-mi sincer. Mă iubești? Nu. Pentru că nu poți să-i rănești decât pe oamenii pe care îi iubești. Așa că nu. Nu te iubesc. Habar n-ai, Adrian, dar tu m-ai salvat pe mine. Înainte să te cunosc pe tine, simțeam că mă sufoc. Tu m-ai făcut un om mai bun. Fără tine, Eliza nu există. Deci nu mă iubești. Tu și nici eu. Nu? Nici un pic. Te rog. Nu? Delicios. Vlad? Ce frumoasă e cutia. Tata a făcut-o? Da. Hai să stăm puțin jos. Uite. Inelul ăsta l-a primit taică-tu de la mama lui. Și după aia a ajuns la mine. Când mi l-a dat, m-a pus să-i promit că o să-l dau băiatului nostru ca să-l dea nevestei lui. Și dacă eram fată? Dacă erai fată, primeai un inel în loc să dai. Ne îmbogățeam. Adrian, știu că o iubești pe Eliza. Dar ești sigur că vrei să stai toată viața cu ea? Da, mă. Vreau. Bine. Să fiți sănătoși, să faceți copii mulți. Ia, pune aici în batist. Să-mi faceți nepoți, da? Hai, du-te, că știu că te grăbești, du-te. Mamă, ce mișto e. Da. N-are nas. Unde-i nasul? Oh. Răzvane? Mersi. Cam strâm, da? Merge. Hai că mă întorc diseară. Stai, unde pleci? Răzvan, îmi spun ceva, dar promis că nu mai spera nimeni. Mă duc să o cer de nevastă pe Eliza. Ce? Pleci de aici și mă lași singur? Nu te însori cu nicio Eliza. Hei, nu e... Răzvane, nimeni și nimic pe lumea asta nu se mă ține departe de tine. Nici Eliza, nici nimeni. Ai înțeles? Dar pleci de lângă mine. Răzvane, dacă plec, asta nu înseamnă că nu o să mai fiu lângă tine. Uite, și dacă viața mă va duce la capătul lumii, chiar și atunci o să fiu lângă tine. Nu trebuie decât să mă strici și vin. De la capătul lumii. De la capătul lumii. Chiar și când o să fiu mare. Chiar și când o să fiu un boșoroc de la un baston, nici atunci nu scap de mine. Promiți? Promit. Promit.
Hai grijă ce faci cu nasul ăla, că e cam strâmb. Hai că am plecat. Te iubesc. Și eu. Vlad? Vlad? S-a întâmplat ceva? Hai să mergem. Campari on the rocks and whiskey, please. Hei! Vlad. Michi, adu-mi o aspirină, te rog. Da, sunt acum la recepție. Nu, mai bine mergi tu. Mi-au luat tot. Familie, prieteni, tot. Leule, te sucești? E cam târziu să dăm înapoi acum. Are dreptate. Trebuie mers până la capăt, Leo. Hai. Ești nebun. Hai. Fane,
De asta nu te credeam în stare. Ce faceți, mă? Salut. Hei! Deci rămâne cum am vorbit? Da, mersi. Vă aștept săptămâna viitoare? Da, mersi. Și atunci rezolvăm și cu turbina și cu tot. Da, mersi. Numai bine. Ce? Nimic. Cum e? La mine bine. Voi? M-au jupuit unii, nu știu cum să-ți o cum așa acum. Eu l-am girat și acum mă caută pe mine cămătarii. Deci nimic nou. Nimic. Dar cu voi ce-i pe aici? Avem o veste să vă dăm? A zis da? Condoleanțe! Felicitări, scuze, am încurcat-o. Felicitări. Ia să văd. Casă de piatră. Să fie. Da. Frumos. Ți-am spus eu că te plătesc cam mult. Păi, ce facem? Hai să bem! Hai! Auzi, ce? Băi, ia bolovanul ăla de acolo. Ce să fac cu el? Puneți-l de gât și sari în apă ca să vezi, frate, ce e aia căsnicie. Bine, mă, că știi tu. Las că te văd eu peste câțiva ani. Eu? Peste câțiva ani? Băi, băiatule, eu, în maxim 10 ani, eu o să fiu cel mai tare mafiot din țară, mă rog, din oraș, din cartierul ăsta. Eu o să fiu. Sau măcar de la scara blocului. Dar tu? Je? Da. Peste 10 ani, ce o să... Desfă și mie asta. Je? E un interviu ăsta? Da, domnișoară, vreau să știu unde o să vă vedeți peste 10 ani. Peste 10 ani mă văd acasă, împreună cu soțul meu, în casa noastră de pe malul lacului. Apropo, am uitat să spun asta. Și un copil și 2 rațe sălbatice peșteaturi. Eu peste 10 ani o să fiu pe un iaht, o să colin toate mările lumii, o să stau cu o bere în mână și o să mă gândesc ce fraieri au fost Eliza și Adrian când au venit cu mine. Au rămas cu rațele. Dar ne invitați acum. Mai bine cu rațele. Dar mine de ce nu mă chei? Ar fi cam ghie, așa. Mai bine iau niște studente să mă învețe geografie, nu? Bravo, voastră. O să fiu eu atunci un mafiot singuratic, gangsterul solitar. Eu singur. Și ce o să faci, mă? O să mă suni pe mine pe iaht să mi te scot din belele. Bune? Da. Tu chiar crezi că nu sunt în stare de... Nu, serios, tu chiar crezi? Hai, mă, gata. Bă, bune, stai un pic, stai. Dar și tu chiar crezi că eu nu... Chiar asta credeți despre mine? Că eu nu sunt în stare de nimic, că sunt... Ia mâna de pe mine. Pe bune întreb. Hai, mă, bă, e măcar o dată în viața ta. Lasă-ne și pe noi să ne simțim bine și nu mai fă ca toate alea când bei. De la ce te-ai luat, mă? Ha? Tu, bă, Gantiaș. Ce, mă, băi? Fane. Ha? Fane, potoiește-te, de unde ai pistolul ăla? Ăsta? Sunt gangster. Mai am vreo 1000 ca asta. Dă-l încoace. Dă-l încoace? Care-i treaba, Leu? Care-i treaba? Ia uite. Dă-mi tu iahtul dacă vrei. Dă tu iahtul. Păi îți dă tot ce vrei, dar lasă pistolul ăla. Lasă? De ce să-l las? De ce să-l las? Hai, mă, Ce băi, mai am? Băi, ce glumă. Ce mai am? Lasă pistolul Zici ăla. și tu, că tu te însori, te duci la rațe acolo, ăsta pleacă pe iaht. Băi, Fane, pe Eu bune. ce mai fac? Eu rămân singur, ca... Rămân singur, că pot să mă și împușc mai bine. Hai, mă, băi, gata. Băi, Ștefan, pe bune. Băi, hai, mă, gata, hai, gata, lasă. Fane, lasă pistolul ăla.
Aș putea să mă împușc sau... Știu să o împușc pe ea? Păi, hai, potolește-te, gata. Fane, gata. Gata, lasă pistolul ăla jos. De fapt, de la ea a pornit totul, nu? Adi. Tu erai fratele meu, Adi, mă. Singurul meu frate. O să fiu mereu la arma aia, te rog eu. Ți-ai dat viața pentru ea, prostule. Și o să mă dau și pentru tine, jur. Fane, te iubesc, ești singurul meu frate. Te rog eu, lasă arma. Lasă Mă iubești? Sau poate pur și simplu îți place să mă scoți din rahat? De-aia. Gata, pe bune. Nu de singurul meu frate? Să aibă... Cine se poate ridica la standardele înalte ale lui... Dă pistolul! Dă arma! Dă arma! O vrei? Lasă-o! Îl vrei? Da, lasă-o! Bă, ce prost! Stai jos. Tu l-ai vrut! Ești. Ești bine? Să-ți bine pe dracu. Eliza! Ia mâna pe mine! Ești prost. Hai, Fane, te acasă. Ești bine? Ia, Adi, am fost măgar. Poate pentru tine totul e un joc? Chiar e totul un joc, mă, Adi. Bine, atunci joacă-te cu cine vrei tu, dar pe mine lasă-mă în pace, da? Hai acasă, Fane. Adi? Ce? Nu o să-ți trebuiască ăla. Era să uit. Ai grijă de... să nu puște pe cineva în seara asta. O să am. Mergi acasă? Pa. Mătușa Lia e în tură de noapte azi. Dacă vrei, poți să urci. Dacă ziceai că nu. În noaptea asta te iubesc. Și eu te iubesc. Te iubesc ca un nebun, înțelegi? Trebuie să mă duc până jos. Serios, trebuie să încui ușa. Chiar trebuie să mă duc. Nu știu de ce. Da, mă duc. Mă duc, crede-mă, vecinii noștri sunt nebuni și mă duc la Lia, o să mă omor.
Mă duc. Stai acolo. Te iubesc. Și eu. Eliza? Eliza? Adrian, anunță-i? Da. Vii cu noi. Ah, ce asta? Nu te Ce mișca! asta? N-am făcut nimic! Nu te mișca! N-am făcut nimic! Păi n-am făcut nimic! Lasă-mă în pace! Stai că-mi rup mâna! Păi îmi rup mâna! Păi! N-am făcut nimic! N-am făcut nimic! N-am făcut nimic! Lăsați-mă! N-am făcut nimic! Lasă-mă! N-am făcut nimic! Ce e asta? Cât am dormit? O jumătate de oră. Și jocul?
Gentlemen, looks like our guest is going to be late. We can wait 5 more minutes. I have a great cognac. Scotch? Vodka. Ce se întâmplă, domnule Elisa? E bine? E bine. Stai jos. Vreau să înțeleg... Stai jos. Nu înțeleg ce se întâmplă. Trebuie să fie o confuzie pe undeva. De ce m-ați arestat? Ai uitat? Sărăcuțul de tine. Citește ziarul. Poate ți aduce aminte. Ce ziar, domne? Mi-au dat cu băta în cap, m-au închis aici, nimeni nu-mi spune de ce. Citește, câine, citește cu voce tare! Hai, mă! În noaptea de vineri spre sâmbătă a avut loc un jaf ca în filme. În paznic, Zi mai departe. paznic a fost ucis. Câteva ore mai târziu, poliția locală a prins deja făptașul. Ai lăsat un copil fără tată, câine ce ești. Eu n-am făcut nimic. Stai niște. 2 întrebări am pentru tine. 1. Cine sunt complicii tăi? Și 2. Unde ai ascuns banii? Eu n-am făcut nimic. Jur. Îmi spui? Auzi? Noi n-avem voie să lovim scursuri ca tine. Că ne tai din salariu. Asta dacă ne prind. Dar ghiși ce? Dacă nu dai la față, nu te prind. Că nu rămân urme. Înțelegi? Bună ziua, domnule Anuței. Numele meu este Popoviciu Laurențiu și vă voi reprezenta din oficiu la procesul deschis pe rolul judecătoriei din București cu privire la acuzațiile de omor calificat, furt, tâlhărie și constituire de grup infracțional, așa cum sunt ele prevăzute de codul penal aflat în vigoare. De asemenea, țin să precizez... Sunt nevinovat. Înțelegeți? Nevinovat. Repet, țin să precizez că nu-mi face niciun fel de plăcere să te apăr. Fac asta doar ca să-mi fac datoria, da? Recunoașteți vina. Du-te la tribunal și spune, domnule judecător, eu am făcut-o. Da? Și așa terminăm mai repede. Și tu, și eu, și judecătorul, și toată lumea. Sincer îți zic, nici dracu nu te mai scapă din asta. Asta așa, ca să știi cum stai. Bun.
Casino din București. Suspectul este Adriana Nuței, un tânăr din București. Acesta a fost reținut și se află momentan în custodia poliției. Jaful a avut loc mai exact în cazinoul Ring of... E Adriana, așa-i? Bună ziua! Bună ziua! Dați-mi asta, vă rog. Adriana Nuței. E în regulă. Adrian. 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 De ce, mă? De ce? M-am chinuit să te cresc și eu și maică ta. Și asta e răsplata. Să ne arate lumea cu degetul. Elisa știe. Taci. Să nu mai scoți un cuvânt în fața mea. Ți-ai bătut joc de noi. Ți-ai bătut joc și de fata aia, care te aștepta ca o proastă să fii de pe vapor. Mă, băiatule, ce a fost în capul tău, mă? Să omori oameni, să jefuiești cazinouri. Dar ce ești tu, mafiot de la din filme, mă? Elisa o să confirme. Ce să confirme, mă? N-are ce să confirme, totul e limpede ca lumina zilei. Am fost cu ea toată noaptea. Minți! Alo, domnul. Mă asculți și pe mine puțin? Mă asculți? Nu vezi că toată chestia asta e cusută cu ață albă? De ce nu mă crezi? De ce dracu nu mă crezi? Ne-ai făcut de râs. E rușine cu tine. Tată! Tată! Ăla nu lucra aici? Nu era prieten cu tine? Ba da. Auzi? Lasă cheile, mă uite la mai târziu și îți dau semn când e gata. Ia dă-mi un pic mai tare, dă-mi un pic mai tare, că n-au ce știi. Am zis
să-mi dai cheile, mă uit la ea, te sun mai târziu când e gata. Nu o termin mai repede dacă stai pe capul meu. Bine, bine, am înțeles. Hai, noroc. Am să recunosc o crimă pe care n-am făcut-o. E, atunci ne pierdem timpul degeaba. Mi se pare normal să plătesc pentru ceva ce n-am făcut. Hai, mă, băiatule. Mai bine să-ți recunoști vina. Atât pentru tine, cât și pentru familia ta. Bine. Hai. Vine Adi. Mama. Vă rog să vă ridicați în picioare, intră completul de judecată. Vă rog să vă așezați. Inculpat Anuței Adrian. El ce face, e bine? E bine, dar hai să vedem ce zic. Dumneavoastră sunteți Anuței Adrian? Da. Știți de ce sunteți inculpat? Da. Vă pun în vedere că legea vă oferă posibilitatea de a vă judeca în procedură simplificată, ceea ce presupune recunoașterea în totalitate a faptelor pentru care ați fost trimis în judecată. De asemenea, o reducere cu 1/3 a pedepsei. Doriți să vă judecați astfel? Sunt nevinovat. Liniște în sală, vă rog. În urma rechizitoriului întocmit de parchetul de pe lângă Tribunalul București, ați fost trimis în judecată pentru tâlhărie soldată cu omor, faptă prevăzută în codul penal de articolul 64 A, B și C. În noaptea de 15 decembrie 2006, ați intrat prin efracție în incinta cazinoului Rainbow Star, situată în municipiul București, strada Calea Viilor, numărul 227. De unde ați sustras suma de aproximativ $8 milioane americani.
În momentul în care ați fost surprins de către victima Voicu Aurel Justinian, aflat în acel moment în exercițiul funcțiunii de pasnic al transportului de bani al susmenționatului imobil, ați tras în direcția acestuia 3 focuri de armă care i-au provocat decesul. Domnule procuror, vă rog să prezentați probele de la dosar. Arma crimei a fost descoperită în mașina acuzatului și prezintă amprentele acestuia. Atât suspectul, care la momentul arestării purta încă haina din timpul infracțiunii, cât și mașina acestuia pot fi identificate cu ușurință pe filmările realizate de camerele de supraveghere. Avem declarația paznicului rănit în timpul incidentului. Sângele acestuia a fost recoltat de pe patul pistolului găsit în mașina acuzatului. Nu am apucat să văd prea multe, doar o siluetă care a venit în viteză și m-a lovit direct în față. Nu i-am văzut fața. Puteți confirma că aceasta este haina purtată de agresor? Da. Mulțumesc. Conform probelor administrate la dosar, glonțul care l-a ucis pe Voicu Aurel Justinian a fost tras din pistolul acesta. Am atins în viața mea o armă. Mașina cu numărul de înmatriculare Dâmbovița 67, Barbu Luca Oana, vă aparține? Da. Domnule Anuței, în mașina dumneavoastră a fost găsită această armă. Cred că ați face un mare serviciu, atât nouă cât și dumneavoastră, dacă ați recunoaște fapta și v-ați reduce astfel sentința. Nu. Eu zic să te mai gândești. O treime de pedeapsă nu-i de acolo. Și așa scăpăm și noi mai repede, și tu și eu. Bun. O zi bună, băieți. Bună ziua! Mi-ai adus țigări? Ia uite-mă, nu mai aud de fraierul. A surzit. Eu cred că te-ai la mișto. Mă, la mișto. Nu?
Apărarea are ceva de spus? Da, onorată instanță, am vrea să chemăm un martor care poate confirma că acuzatul a fost la ora jafului în altă parte a orașului. Chemați. Să intre Stamate Eliza. Vine Eliza. Vă rog, puneți mâna dreaptă pe Biblie. Stamate Eliza, jurați să spuneți adevărul și numai adevărul, așa să vă ajute Dumnezeu. Jur. Care este legătura dumneavoastră cu acuzatul? Este prietenul meu. V-ați văzut în ziua evenimentelor? Da. Vă rog să detaliați întâlnirea dumneavoastră cu acuzatul. M-a cerut în căsătorie. Și ați acceptat? Nu. Elisa! Liniște, vă rog. Liniște în sală, vă rog. Continuați, vă rog. În noaptea respectivă, el a venit la mine acasă și mi-a dat un inel. Inelul de logodnă. De ce l-ați refuzat? Pentru că în ultima perioadă Adrian se schimbase foarte mult de când s-a întors de la muncă, de pe vapor. Era ciudat, devenise altul, nu mai era omul de care mă îndrăgostisem eu. Devenise violent, agresiv. Ne certam foarte des. Și începuse să-mi fie frică de el. Elisa! Domnule acuzat, vă rog să luați loc. Ne scuzați, onorată instanță. Vă rog, continuați, domnișoară. Am uitat să menționez că eu lucrez la Rainbow Star. Și în ultimul timp, Adrian îmi punea tot felul de întrebări legate de casino. Despre programul nostru de acolo, despre camerele de supraveghere. Elisa, ce dracu faci? Domnule avocat, vă rog frumos să vă calmați clientul sau voi fi nevoit să vă evacuez din Ne sală. cerem scuze, onorată instanță. Domnișoară, continuați. Sigur. Așa cum am spus, în seara respectivă, el a venit la mine acasă și m-a cerut în căsătorie. Eu am refuzat. Și el a devenit violent. A început să mă amenințe și să-mi spună că o să-mi pare mie rău, că el o să se îmbogățească și o să văd eu atunci. Și că are de gând să facă ceva ce și-a propus de mai mult timp. Și că o să facă lucrul respectiv chiar în seara aceea. Elisa, de ce faci asta? De ce faci asta? Liniște, domnule acuzat! Elisa, de ce îmi faci asta? De ce îmi faci asta? Mai aduceți-l înapoi. Elisa, de ce îmi faci asta? De ce îmi faci asta? Liniște! Ia-mă, lasă-mă! Elisa, de ce îmi faci asta? De ce îmi faci asta? Elisa! Elisa! Elisa!
De ce faci? Nu rezolv nimic așa. Domnule acuzat, vă rog să vă ridicați pentru pronunțarea sentinței. Instanța, în numele legii, hotărăște. Condamnă pe inculpatul Anuței Adrian, în baza articolului 64, literele A, B și C, la 25 de ani de închisoare cu executare. Te iubește, mama. O să fie bine, iubește, mama. O să fie bine. O să fie bine. Sunt grijă de mama. O să fie bine, Adrian. Sunt grijă de mama. Sunt grijă de mama, da. Nu. Adi! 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 Stop! Adi! Oh, fratele meu, mă mai ții minte? Mă mai ții minte? Vreau țigări în fiecare săptămână, ai înțeles? A căzut, s-a emoționat și a căzut. Hai! Adrian a intrat în închisoare în ziua aia și nu a mai ieșit niciodată. Ucigașii săi și-au făcut o viață perfectă pe spinarea lui. Dar au omis un lucru. Răzbunarea e mai puternică decât moartea. Mă numesc Vlad. Povestea mea începe acolo unde se termină cea a lui Adrian. Gentlemen, I think we should start without him. Da! Bună seara, bine ați venit. Bună seara. Ștefan Dragomir, proprietar, coproprietar. Este Leonard Cazacu, vicepreședinte. Pare bine. Vlad Pop, îmi pare bine. Mihai Lasima, asistenta mea. Îngădați, sunteți pe mâini bune cu Leo. Vă rog, cum și eu sunt pe mâini bune alături de soția mea, Eliza. Vlad. Încântată.
Vă rog. V-a mai cunoscut undeva? Știi vorba aia că în spatele fiecărui bărbat de succes se află Eliza. V-a mai cunoscut undeva? Nu cred. Te iubesc. Și eu. Nu poate fi tratat în țară. Asta înseamnă bani. Bani mulți. Îl iubesc pe Adrian. Cu Adrian, Roxana, alege. O să câștig în seara asta. Frică. Și cu Adi, cum rămâne? Pe cineva tot trebuie să cadă beleau. Și nu așa am discutat. Mi-ai mințit. Eu n-am fost niciodată de acord să moară cineva. Chiar vrei să pierzi tot? E doar prima rundă.